în piața Pipera la ziua recoltei. Am fost informat de o vrăbiuță. Astăzi se va realiza cea mai mare plăcintă, se va stabili un nou record mondial. Haideți să vedem plăcinta. Haideți cu mine. Ne aflăm aici lângă plăcinta, va fi de 8 metri și ne-am specificat de dovleac va fi. Haideți mai sus să vedem plăcinta cum se face. Plăcinta instant, pe aici va fi introdusă de dovleac, nu, șeful? Cui a fost ideea să facă această 8 metri, nu? Organizatorilor, șefilor mei. Un șef, cam nu mi-a ajuns una. Deci cât o să aibă în final? Noi mergem pe 7 metri, dar se iasă un 8 metri, sigur. Dacă a început bine, înseamnă că sfârșitul e bine. 8 metri de plăcintă, da. Deci este metrat fiecare metru cu centimetru, cu tot. Se va stabili un nou record Guinness, nu? Așa sperăm. Mult succes! Să fiți Cum vă numiți? Bozânceanu. Îmi pare bine! Ne aflăm aici, deci acolo intră plăcinta crudă și aici deja iese plăcinta bună de mâncat. Nu, doamnă? Din ce e făcută plăcinta? Cum vă numiți? Elena Timofte mă numesc. Suntem de la Gica TGV și facem un reportaj. Ceva unic vrem să fie. Ne dorim să realizăm ceva inedit pentru bucureșteni. Plăcinta cu dovleac este specifică zonei noastre din nordul Moldovei și avem aici o bocă din aluat de cozonac, dovleac și aluat frager. Am mai avut două evenimente inedite în București, cozonacul domnesc uriaș și mucenicul uriaș la sărbătoarea mucenicii. Ce calități sunt aici la plăcintă? Câte s-au pus? Pe total, în stare crudă, sunt 500 de kilograme de materie primă. Ca produs finit, e în jur de 300-350 de kilograme. Da, da. Vă urăm mult succes! Mulțumim și vă poftim să degustați!